Bine ați venit la episodul 109 din Mă numesc Zuleiha. Episodul tocmai a început, iar acea femeie ciudată din episodul trecut încă zăbovește la conac. Ea vrea să o convingă pe Zuleiha de răutatea soțului ei, Demir. Aceasta explică Zuleihei că Demir trebuia să plătească în fiecare lună 4.000 de lire pentru ca ele să păstreze tăcerea. Demir ținea la noi, mai spune ea. Astfel Zuleiha este amenințată că dacă nu o să plătească ea în locul lui Demir 5.000 de lire, va divulga tot secretul și va afla toată cucurova, cât de rău este Demir și ce trecut murdar are. Zuleiha continuă să privească pe această femeie cu dispreț și nu pare deloc speriată de amenințările ei. Aceasta deranjată și mai tare de atitudinea Zuleihei, îi spune că dacă le dă 50.000 de lire deodată, va încheia cazul acesta pentru totdeauna și va ține ascuns acest secret. Zuleiha refuză absolut totul și spune acestei femei că este liberă să meargă să spună în Cucurova tot ce vrea despre trecutul lui Demir. După câtva timp, Zuleiha merge la hotel unde sunt cazate cele două și le propune 1.000 de lire ca să-i spună locul unde se află Julia. Acestea insistă pentru a obține bani mai mulți, dar Zuleiha dă să plece fără să stea cu ele la negocieri. Fiindcă acestea au stat la hotel, fără să aibă bani, crezând că vor obține bani de la Zuleiha ca să plătească cazarea, aleargă după Zuleiha și îi spun că sunt de acord să-i spună pentru 1.000 de lire unde se află Julia, care este paralizată de 15 ani. Butel se întoarce cu diplomatul de bani acasă, în micul conac. Shermin, când vede mulțimea banilor, este în delir și începe să arunce cu banii deasupra capului. Îi spune fiicei ei Butel că banii ar fi trebuit depuși la bancă pentru că în conac nu are unde să-i ascundă și nu sunt în siguranță. Dar Butel îi spune că acești bani care sunt luați de la compania Yaman nu pot fi depuși în bancă, așa că îi pune în dulapul de haine cu tot cu geamantan. Shermin, șarpele blond, nu suportă tentația de a sta cu o mulțime de bani în casă fără să nu umble la ei. În timp ce scoate diplomatul plin cu bani, începe să viseze la ce mașină ar trebui să-și cumpere. În timpul acesta este vizitată de prietena ei Fusun, care o surprinde cu mulțimea banilor în brațe. Aceasta întreabă de unde are atâția bani, iar Shermin o minte, spunând că sunt de la fostul soț al lui Butel pe nume Pierre, un fel de alocație pe care i-a trimis-o acesta lui Butel. În timp ce Lutfi împreună cu Sanie sunt plecate la colibe ca să împartă alimente și haine pentru sufletul lui Fecheli, Zuleiha pleacă de una singură la Izmir. Nici nu părăsește bine Cucurova, că o întâlnește Hakan Gomoșoglu pe drum. Ea îi spune motivul pentru care merge la Izmir, iar el insistă să îi permită să o însoțească, știind că Julia este sora lui. Ar trebui cumva să încerce să o oprească pe Zuleiha, dacă va putea. Dacă nu, el se bazează pe faptul că sora lui oricum nu poate vorbi și astfel Zuleiha nu poate afla adevărata lui identitate. Zuleiha, gândindu-se la răul pe care l-a făcut Demir acestei tinere, își aduce aminte și de trauma ei provocată de caracterul rău al acestuia. Izbucnește în plâns și aruncă inelul de nuntă în pădure, în fața lui Hakan. Ajunși la Izmir, merg la adresa primită de la cele două profitoare, dar la acea adresă nu mai locuia Julia. În ziua următoare, pe când stătea la masă pe o terasă împreună cu Hakan sau Mehmet Kara, Zuleiha întreabă un ospătar dacă nu cunoaște în acea zonă o tânără care a sărit de la etajul 4 cu mulți ani în urmă. Întâmplător sau nu, acesta o cunoaște și o îndrumă spre casa Juliei, în ciuda lui Hakan, care nu mai are ce face. Zuleiha o cunoaște pe Julia, spunându-i că este soția lui Demir și vrea să știe dacă el i-a făcut un asemenea rău. Julia izbucnește în plâns și aduce toate scrisorile și le dă Zuleihei. Îngrijitoarea Juliei, care se pare că nu îl cunoaște pe Hakan, îi spune Zuleihei toată povestea cu Demir, care într-adevăr a iubit-o pe Julia, dar împins de părinți și de lăcomie s-a însurat cu o tânără foarte bogată. Îi spune că a mai avut un frate pe nume Erkan Gomoșoglu, care a murit nu de mult, și mai are un frate Hakan Gomoșoglu, care este plecat în străinătate și care nu știe de situația sorei lui. Zuleiha cade pe gânduri, fără să intuiască ceva cu privire la Mehmet Kara, că ar putea fi Hakan Gomoșoglu. Shermin nu mai rezistă tentației și împreună cu prietena ei merg să vadă mașinile de vânzare a lui Abdul Kadir. Acesta îi dă cea mai strălucitoare mașină la un preț de 20.000 în loc de 30.000, știind că este mama lui Butel, cu care are interese și dedesubturi în holdingul Yaman.
Aceasta de bucurie își taie la fața locului gipsul de pe picior, numai ca să poată conduce ea prima mașina, nu prietena ei Fusun. Shermin ține mașina ascunsă după niște vegetație, ca să nu o vadă Butel și să nu afle că i-a luat din banii din diplomat, dar Sanie o vede și bănuiește că Butel ar putea deturna bani din firmă pentru ea. În timp ce Zuleyha este la Izmir, Lutfi, însoțită de Sanie, pleacă la Isparta, ca să caute informații despre Fecheli, căruia tocmai i-a găsit un bon fiscal de la un hotel din Isparta. În acest timp, Abdulkadir ajunge la conacul mic cu talonul mașinii lui Shermin, unde stând la o cafea cu cele două prietene, acestea încep să discute de plecarea lui Lutfi la Isparta pentru a investiga cauza morții lui Fecheli. Abdulkadir este vizibil șocat și pentru că fierbe de teamă să nu se descopere că el este criminalul lui Fecheli, acesta pleacă în grabă pe urmele celor două. Încearcă să le provoace un accident pe drum, dar nu reușește. Lutfi și Sanie ajung la hotelul unde a dormit Fecheli și află de la hotelier că a fost acolo în Isparta. Ele îl întreabă despre ce au vorbit și el le răspunde că doar a întrebat de Mehmet Kara. Pe când să întrebe și ele mai multe despre Mehmet Kara, intră pe ușă Abdulkadir, care îi pune cuvinte în gură celui cu hotelul. Se pare că acesta știe că Abdulkadir este un infractor și aprobă tot ce zice el, astfel cele două nu pot afla cine este Mehmet Kara. În acest timp Femine îl ia pe micuțul Adnan și pleacă în oraș fără ca cineva să-i vadă. La conac toți sunt disperați. Îl cheamă pe Frichet în ajutor. Femine se întoarce cu un taxi singură, iar pe Adnan îl uită în oraș. Este găsit de Butel, care tocmai ieșea dintr-un magazin. Se pare că familia Yaman are nevoie de protecția lui Frichet. Acesta a fost episodul 109. Nu uitați să vă abonați, să dați share, să lăsați un comentariu despre acest videoclip. Pe curând!